pace, dreptate și bine. Oare de ce ne dorim să atingem 100 de ani dacă nu mai suntem în stare de pe la 80 de ani să ieșim din casă? Iar la 90 pare o adevărată aventură, fie să ieși pe holul blocului, fie pur și simplu să mergi la bucătăria apartamentului. Uneori, acești oameni merită întreaga noastră compasiune. Alteori însă se dovedesc egoiști și nemiloși. Și același lucru se poate regăsi adesea în aceeași persoană. De pildă, pe domnul Mircea îl știu încă din copilărie ca o persoană bătrână. Bate spre 90. Mai de unezi se pare că a prins ceva putere să se învârtească în jurul rezidenței. Când m-a văzut în holul blocului, după micul salut extrem de politicos, domnul Mircea mi s-a plâns, netam, nisam. Vai, stimate vecine, am o pensie mică, de mi-e și rușine să o spun. Știți că un ospătar mai destoinic dintr-un local plin într-o seară de weekend face aceiași bani? A fost singura dată, de altfel, când l-am auzit de așa ceva, fiindcă altfel, când se plimbă pe lângă bloc, pășea demn, liniștit, imperturbabil. Cum l-am simțit de data asta ca un om dispus să-și mai nuanțeze ideile, i-am oferit soluția dură. Nu vă supărați. De ce nu vă vindeți apartamentul cu 3 camere? Să o schimbați pe o garsonieră, iar de restul să trăiți ca pensionarii din vest, lunar cu o sumă consistentă în plus la pensie. V-ați permite tot felul de excursii, să faceți spa la clubul pensionarilor. Wow! Poate vă dați și la vreo gagică încă fără baston sau ce mai. V-ați putea chema o asistentă de aceea cu decolteu adânc să vă îngrijească la domiciliu de... Cu bani se pot face multe. Bătrânul m-a privit mirat, ca și cum aș fi fost un eretic infantil, și s-a pornit să-mi explice imediat. Aveți idei ciudate, de-astea moderne, nesigure. Păi îmi dai o bunătate de casă pentru niște bani care azi sunt așa, mâine o dau în inflație? Păi mă pun eu cu bogățoii ăia din vest care au strâns la ciorap cine știe câte milioane. Eu am fost un biet om al muncii. Să știți că țin casa pentru copiii mei, plecați printre alte ținuturi. Da, oi fi eu singurul proprietar, dar cum să rămână sărăcuții fără o casă a lor în București? Nu vă supărați, întreb eu. Totuși sunt copiii dumneavoastră, nu vă trimit ceva bani? Un apartament cu 3 camere totuși costă zdravă la întreținere. Cum să fac așa ceva? Ce obraz aș mai avea când ai ocazia de a fi părinte? Păi asta e o onoare pe viață. Dimpotrivă, să știți că eu le trimit sărăcuților mei copii una alta. Doar au și necazurile lor, în familie, la serviciu, cu viața prin străinătăți. Stau în străinătate? Așa, ce interesant. Probabil că au slujbe ca lumea, bine plătite. Păi să fii sigur, ce, crezi că le-am dat o proastă educație? Ăla mare Fimiu nu e nimic mai puțin decât inginer în Valea de Silicon. Vreți să ziceți în Silicon Valley? Așa. Nu le-am cu engleza și uit mereu denumirile alea furisite. Și să mai știi că amică îi în Belgia măritată. Da, un proprietar de mină de sulf. Ce mai? Sunt procopsiți. Păi înseamnă că au câștiguri bune. Mii de euro. Nu se plâng, dar nici nu sunt putreți de bogați. Asta să însemne că au și ei căsuța lor chivernisită. Cum adică o căsuță? Sunt oameni cu vână, nu așa. Inginerul ăla mare, să știi că are o casă de 500 de metri. Așa de mare? Te pomenești cu piscină, cu multe camere, cu vedere la ocean? Așa, dar nu știu, nu m-a putut chema la el. E departe, în America, se dă viză greu. Ai naibii, mi-a zis Fimiu, le teamă să nu rămân pe acolo. Să fac ce? Să-mi caut de lucru la vârsta mea? Poate să-mi rămână oasele. Bun fiu după cum văd și bun ajutor vă mai dă, zic eu ironic. Și alaltă cum stă? Bine, amică, proprietarea sulfului, chiar ea? Are o casă cu 3 etaje. Da, să știi că mi se plânge că abia dovedește să o curețe o dată pe săptămână. Nu vrea să dea bani la un serviciu de curățenie. Te pomenești cu o fură de cine știe ce și spuneți că le mai trimiteți și dumneavoastră bani. Așa, sărăcuții. Ce bine le mai prinde. Le trimit prin mandat, sunt om modern. Ce mai, jumate din pensie.
la vreo nevoie, dar cu scumpirile astea la energie, la căldură, la gaze, cum o dovediți? Nu vă ajută copiii? Cum să mă ajute? Nu mă puteau ajuta ei în vremuri normale, alea de dinainte de criza COVID. Dar acum? Păi știți cât s-au făcut în Belgia, în America, gazul și alealte? Nu, să zicem că n-am idee. Vă zic eu, triplu, ba ce mai, de 10 ori mai mult. De unde să-mi trimită sărăcuții? Dar dumneavoastră, de ce nu mai coborâți decât foarte rar de la etajul 3, unde parcă stați? Domnule, nici nu mai pot așa cu una cu două, nici n-are cine să mă ajute să mă mișc mai lejer. Dar mai mult nu cobor de frică să nu depășesc 100 de kilovați. Păi ce e cu 100 asta? Cum adică ce e? Chiar nu știți? Dacă ajungi să consumi doar atât, plătești mai puțin. Doar 0,68 pe kilowatt. Dar dacă sari, ajungi la 0,80 kW. Foc de scump. De unde să dau? Păi și cum faceți? Că aveți 3 camere. Cum economisiți? Mai ales că nici n-avem căldură în casă. Mata, se pare că n-ai cunoscut vremurile ce au și este de iarnă. Acolo răbdai de frig cu adevărat. Acum mă răsfăț la gazul din bucătărie, deși nenorocitul ăla de aragaz îi vechi și are ochiurile rău înfundate. Abia pâlpâie, dar oricum, și să știi că îmi pun 4 haine pe mine. Dar știu că vara trecută vă plângeați că și la 30 de grade vă e frig. Bătrânețea, mereu te face să crezi că e frig. Dar, tinere, să știi că mă mângâi cu obsesia că n-a murit nimeni de frig. Cum să nu moară? Nu v-ați uitat la TV? 2 bătrâni au murit azi dimineață în casă. Zexe, au murit de frig. Vrăjeală a ălora de la știri, să-și facă ratingul. Cine știe ce alte boli aveau ăia morții? Da, bun, faceți economie strașnică. Dar vă mai ajung banii pentru trimis copiilor? Ai atins, tinere, buba inimii mele. Să știi că îmi număr bănuții de 7 ori și mă tot înspăimânt că de la o zi la alta nu mai am cum să le dau jumătate din pensie. Dacă eu îți spun să n-ai încredere în oamenii de la TV, n-au promis acolo guvernanții că ne cresc pensia? De parcă pot să plătesc eu undeva cu promisiuni. Dar nu se poate. Și uitați, îi dau și eu drumul ofului din inimă. Kilovatul și gazul au luat o razna, alimentele au prețuri apropiate de cer, dar mai ales băuturica, prietena, sărăciei și a singurătății. Nabeleac a făcut și ea un hop de 20-25%. Nenorocire, totul e foc de scump. Între timp, își face apariția și adminul de la scara blocului cu un tabel. Ne cere să semnăm dacă dorim să se dea drumul la căldură, ori în genere dacă avem alte propuneri. Eu vreau căldură, am și sărit să semnez. Stai, tinere, nu e chiar așa. Nu ai văzut că în fond spre prânz e cald, uneori ajunge și la 15 grade. Da, dar noaptea gerul deja a început să tușeze cu gheață geamurile. Nu, tinere, eu cred că o să o țină tot așa cu căldură îndeajuns. Cel mai bine, caloriferele nu trebuie deschise deloc în iarna asta, foc de scumpă. După ce domnul Mircea s-a trecut la rubrica nu, a fost întrebat dacă are vreo propunere. Cum să nu, dragă? Cred că apa caldă ar trebui închisă de la vana din subsol. Ce ne trebuie atâta duș? O risipă, foc de scumpă. Iar apa rece trebuie și ea economisită. Cel mai bine ar fi să ne repartizați doar o porție. Uite, să zicem, o găleată de locatar. Așa nu o consumăm zilnic și avem și de duș și de toaletă. Și domnule Mircea pune o paie pe foc. Veți fi având propuneri și pentru curent. Să nu, tinere, toți din bloc ar trebui să fie obligați să-și cumpere lanterne. Sunt economicoase, au o lumină acceptabilă și, nu e așa, nu iese fum dacă nu ai foc. Adică n-ar putea fi lumină fără căldură. De la etajul 1, o adolescentă în clasa 12 a tras cu urechea la conversația noastră și a simțit că nu mai poate. Începe să urle. Lua-var dracu de boșorăci cu economia voastră la căldură. Mie îmi tremură buza de frigul strașnic din casă și voi vreți să vă încălziți la căldura inimii? Să stați așa calzi la niște ditai coșciuge. De ce nu vă duceți să vă puneți cururile pe pământ să vedeți acolo căldură? Cine hotărăște mie viața? Niște ăia, vai mama lor, încur mucica la balamuc și înghit antibiotice cu pumnul. Am plecat. Domnul Mircea și adminul rămăseseră acolo. Unde să meargă bătrânul de furia nebunei? Tăcuse și el a pagubă.